Caută Suzeta, vezi unde-i. Ia vezi sub scaun, nu-i? Vezi sub scaun dacă-i. Ia vezi aici sub scaun, nu-i? Nu-i? Ia mai vezi o dată sub pat. Hai. Ia mai caută sub pat o dată. Caută Suzeta. Ia vezi sub masă în bucătărie, nu-i? Hai în bucătărie să o căutăm. Hai. Ia vezi sub masă, nu-i? Sub masă, vezi. Caută de desubt. Sub masă, sub pat, vezi dacă e sub pat. Nu e acolo? Unde e Suzeta? Caută Suzeta. Unde e Suzeta, măi? Unde e Suzeta? Ești caută Suzeta că te omor în bătaia azi pe tine.